Deschidem cuvântul Domnului la Fapte, capitolul 9. Citesc de la versetul 8 la versetul 22, pagina din Biblie 1066. Saul s-a sculat de la pământ și măcar că ochii erau deschiși, nu vedea nimic. L-au luat de mâini și l-au dus în Damasc. 3 zile n-a văzut și n-a mâncat, nici n-a băut nimic. În Damasc era un ucenic numit Anania. Domnul i-a zis într-o vedenie: Anania! Iată-mă, Doamne, a răspuns el. Și Domnul i-a zis: scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă Dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars, căci iată, el se roagă. Și a văzut în vedenie pe un om numit Anania, intrând la el și punându-și mâinile peste el ca să-și capete iarăși vederea. Doamne, a răspuns Anania, am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta sfinților tăi în Ierusalim. Ba și aici are puteri din partea preoților celor mai de seamă ca să lege pe toți care cheamă numele tău. Dar Domnul i-a zis: du-te, căci el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Și îi voi arăta tot ce trebuie să sufere pentru numele meu. Anania a plecat și după ce a intrat în casă, a pus mâinile peste Saul și a zis: frate Saule, Domnul Iisus care ți s-a arătat pe drumul pe care veniai, m-a trimis ca să capezi vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Chiar în clipa aceea au căzut de pe ochii lui un fel de solți și el și-a căpătat iarăși vederea. Apoi s-a sculat și a fost botezat. După ce a mâncat, a prins iarăși putere. Saul a rămas câteva zile cu ucenicii care erau în Damasc și îndată a început să propovăduiască în sinagogi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Toți cei ce l-ascultau rămâneau uimiți și ziceau: nu este el acela care făcea prăpăd în Ierusalim printre cei ce chemau numele acesta? Și n-a venit el aici ca să-i ducă legați înaintea preoților celor mai de seamă? Totuși, Saul se întărea din ce în ce mai mult și făcea de rușine pe iudeii care locuiau în Damasc, dovedind că Iisus este Hristosul. Amin! Vă invit să ocupați locurile. Și pentru tot ce a fost și va fi și mai departe, iubiții mei, vreau din toată inima să spun: lăudat să fie Domnul. Întotdeauna ziua de botez dintr-o biserică penticostală este un eveniment care se petrece poate o dată de două ori pe an și este un eveniment al sărbătorii. De aceea dați-mi voie să apreciez pe toți cei care v-ați făcut timp să fiți alături de cei care sunt îmbrăcați în haine albe și m-aș bucura, iubiții mei, să știți că în România există foarte multă invidie. Dacă ți-ai cumpărat o mobilă mai nouă ca și vecinul tău, ești terminat. O mașină mai nouă, lucrurile astea, hainele, poșetele. Vreau să vă spun că este o invidie care nu-i păcătoasă. Să invidiați pe cei 19, da, am spus bine, care sunt îmbrăcați în haine albe, ci să spuneți: cei care încă n-ați îmbrăcat o haină albă la o vârstă matură, vreau să fiu și eu ca ei într-o zi. Doamne, ajută-ne la asta. De ce? Pentru că în Apocalipsa, Apostolul Ioan, Apostolul Iubirii, pe insula Patmos, au văzut o transmisie live, fără întreruperi, nici măcar nu a fost în 4K, a fost calitate extraordinară și spune acolo: am văzut o mulțime mare din mai multe popoare îmbrăcate în haine albe. Cine poartă alb aici va purta alb și dincolo. Doamne, mai împarte haine albe în această dimineață. Iubiții mei, vreau în această dimineață să vorbesc despre ulița dreaptă, despre oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă. Pentru că Biblia spune aici că Domnul Dumnezeu i-a zis lui Anania: scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă Dreaptă. Spre bucuria prietenilor, nu o să vorbesc nici despre penticostali azi, nici despre baptiști, nici despre catolici, nici despre ortodoxi. O să vorbesc doar despre o categorie de oameni care sunt tot mai rari în țara asta. Oameni care, atunci când le faci recensământul, au o singură vorbă de spus: noi locuim pe ulița dreaptă. Pe ulița dreaptă, pe calea cea dreaptă. Iubiții mei, dacă vă uitați în cuvântul Domnului, sunt mai multe căi. Sunt mai multe drumuri. Biblia spune că sunt multe drumuri care duc la moarte, dar este o singură cale care duce la viață. Iisus este calea, adevărul și viața.
În Psalmul 139, împăratul David spune, cercetează-mă și vezi, nu spune dacă sunt pe calea rea, spune dacă sunt pe o cale rea. Înseamnă că sunt mai multe. E calea răutății, e calea defăimării, e calea blestemelor, e calea invidiei, e calea înjurăturilor, mai multe căi rele. Pe oricare o iei din căile astea rele, mergi în iad. Dar vine David și spune, vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe o cale a veșniciei. Așa scrie. Pe calea veșniciei. Spre iad sunt multe, spre cer există o singură cale. Iubiții mei, cuvântul original aici, când vorbește de ulița dreaptă, uitați, cu D mare, este drept, înainte. Straight, cum spune englezii. Și Biblia spune în Psalmul 143:10, învață-mă să fac voia ta, că tu ești Dumnezeul meu. Duhul tău cel bun să mă călăuzească pe calea cea dreaptă. Dacă poți să afișezi de la versetele care o să le punem, o să citim mult din Biblie astăzi. 2 Samuel 22:33, Dumnezeu este cetățuia mea cea tare și El mă călăuzește pe calea cea dreaptă. Hai să vedem, iubiții mei, cum arată oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă. Pentru că atunci când Dumnezeu îl trimite pe Anania pe ulița dreaptă la Pavel, la Saul, la fostul Saul, îi spune câteva lucruri. În primul rând, iubiții mei, oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă, nu oamenii care vizitează ulița dreaptă, oamenii care locuiesc pe calea cea dreaptă, sunt oamenii care se roagă. Spune aici Biblia, versetul 11, Fapte 9:11, scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis sau un om din Tars. Căci iată, el se roagă. El se roagă. Iubiții mei, noi dacă trimitem pe cineva în Bistrița sau undeva, știți cum am identificat persoana aceea? Are un pavaj anumit în curte. Are o poartă într-o anumită culoare. E brunet, are nu știu câte kilograme, are 1,75. Dumnezeu nu așa l-a identificat pe Saul. O zis, o să găsești pe ulița aia un om care se roagă. Se roagă. Iubiții mei, Dumnezeu nu rămâne indiferent de oamenii care se roagă, să știți. Nu rămâne indiferent. Găsesc în Fapte, capitolul 10, cu versetul 1, pe un om. Acum, dacă ar fi avut cancer, l-aș fi înțeles. Că oamenii cu cancer, e clar că se roagă. Și dacă s-a tăi, tă se roagă. Dacă ar fi avut diabet, dacă ar fi avut psoriazis, dacă ar fi avut un faliment, dacă i-ar fi murit un copil, probabil că sau era sărac. N-avea ce pune pe masă. Ascultați, în Cezarea era un om cu numele Corneliu Sutaș, din ceata de ostaș numită italiană. Omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu împreună cu toată casa lui. El făcea multe milostenii norodului și se ruga când avea bacalaureatul. Atâtea mesaje am primit pe Instagram de la tineri, poate și de aici de la voi am primit câteva. Frate Cristi, roagă-te ca în bacul, zice. Am examene, zice. Acum știți, există două rugăciuni care poți să le faci la bacalaureat. Doamne, știi că am stat pe TikTok, știi că am stat pe Facebook, știi că am stat pe filme, n-am avut timp să mă rog, n-am avut timp de biserică, n-am avut timp de învățat, fă să-mi cadă ceva ce știu, numai nu știu ce știi. Sau mai este o rugăciune pe care m-am rugat eu când am ăsta și alții de aici, când am avut examenul, Doamne, adu-mi aminte ce am învățat. Adu-mi aminte. Iubiții mei, Corneliu n-avea bacul, n-avea admiterea la Politehnică, la Iași sau la Timișoara. Corneliu avea frigiderul plin, vorbesc în termenii noștri. Corneliu era capitan în armată. Corneliu era sănătos, toate îi mergeau bine. Aș vrea să vă provoc în această dimineață să luați cu voi pe Dumnezeu când totul vă merge bine. Ca atunci când multe o să vă meargă rău, El să fie deja în barca voastră. Foarte mulți români se roagă la tribunal, foarte mulți români se roagă doar în spitale, foarte mulți români se roagă numai când au faliment. Așa de mult îmi place de Corneliu, de bărbatul ăsta. Totul îi mergea bine. Și omul ăsta s-a uitat în sus și a zis, dacă ceva merge bine, e nu din cauza că merit eu, nu din cauza că am făcut antrenament la Roma, e din cauza că deasupra mea este un Dumnezeu. Nu știu cine i-a spus la omul ăsta că Dumnezeul evreilor poate fi și Dumnezeul lui, nu știu. Dar au zis Dumnezeului Petru, Petru, am aici pe cineva care se roagă. Și Biblia spune, totdeauna, în fiecare zi. Iubiții mei, uneori ne rugăm ca și Ana. Uneori avem probleme intime. Biblia spune, 1 Samuel 1:13, Ana vorbea în inima ei și numai buzele și le mișca. Dar nu îi se auzea glasul.
Eli credea că este beat. Uneori ne rugăm în șoaptă. Ana nu putea să aibă copii și nu a venit să strige în templu în gura mare, nu pot să am copii. Alteori însă ne rugăm ca și Iisus Hristos, Evrei 5:7. El este acela care în zilele vieții sale pământește. O venit cineva la noi la Deva și a zis, mă, zice, mi-a plăcut foarte mult corul, mi-a plăcut predica, dar nu înțeleg ce urlați ca bezmetici la rugăciune, zice. Vă reproduc exact cuvintele lui. Nu înțeleg ce străgați așa. Că doar Dumnezeu aude. Hai să vă arăt despre un om care a fost printre noi și a strigat. El este acela, Iisus, care în zilele vieții sale pământești aducând rugăciuni și cereri cu strigăte mari și cu lacrimi. Acum le zic la aia care strigă să strige numai când au lacrimi. Că mai sunt ăștia care numai urlă, strigă, dar n-au lacrimi. Să știți că atunci când vine harul, îl simțim și noi, nu numai tu. Amin. Doamne, mai dă-ne lacrimi astăzi. Iubiții mei, ascultați-mă. Și cei îmbrăcați în alb și voi toți de aici. Un om care stă cu ochii deschiși la rugăciune, care stă pe telefon, care se-l plictisește când ceilalți se roagă, să știți că nu-i pe ulița dreaptă. Prima condiție ca să fii în voia lui Dumnezeu, să fii pe calea lui Dumnezeu, este că te rogi, că-ți faci timp de rugăciune. Am întrebat o familie cu 12 copii, mama lor a murit de câțiva ani. Am întrebat pe unul din cei 12 copii, zi-mi și mie, zic, care e secretul, că și eu am 8 acasă și aș vrea să rămân în pocăință. Cum de toți ăștia ai voștri au rămas în pocăință? Ce s-a întâmplat? Care e secretul? Și-a zis, frate Cristi, mama noastră, că era la bucătărie, că era la legar roșii în grădină, oriunde era, se ruga lui Dumnezeu. În continuu mijlocea, ne lua pe fiecare părând și mijlocea. Și astăzi Dumnezeu ne-a făcut să fim toți în biserică. Mare Domnul! Undeva în America am întâlnit un bărbat, m-a așteptat la ușă și a zis, am fost 7 copii la părinți. 6 dintre noi n-am vrut să îmbrăcăm haina albă la o vârstă tânără. Am vrut să încercăm ce oferă lumea, droguri, discotecă, mai multe lucruri. Știți ce oferă lumea? Dar au zis astăzi, după multe încercări, după multe necazuri, Dumnezeu ne-a dus pe fiecare înapoi. E adevărat că ne-a costat mult. Bun, dar zic, care e secretul? Și au zis, frate Cristi, dacă aș fi la Arad în țară, te-aș duce acasă la părinții mei. Acolo, la mama în cameră, încă sunt urmele genunchilor ei. 30 și ceva de ani. O luptat pe genunchi pentru noi. Pe fiecare, pe rând, ne-o smuls din mâna diavolului împreună cu ajutorul lui Dumnezeu și ajutorul Duhului Sfânt. Și astăzi suntem toți înapoi, suntem o familie unită, pentru că cineva s-a rugat pentru noi. Iubiții mei, nu știu dacă mai aveți pe cineva care se roagă pentru voi. Eu cred că acești tineri au avut pe cineva care se roagă sau s-a rugat pentru ei. Ești bogat în viața asta nu dacă ai nu știu câți bani sau nu știu câte case. Ești bogat dacă mai ai pe cineva care se pune pe genunchi și între pământ și cer mijlocește înaintea lui Dumnezeu pentru tine. Dacă mai trăiește persoana aceea, mama, tata, bunicul, străbunica, du-te acasă, strânge-i mâna și spune-i mulțumesc. Am botezat un băiat din lume zilele trecute la noi la Deva, din cei 10 candidați. Băiatul ăsta a zis, n-am pe nimeni în familie pocăit. Zic, mă, te mai întreb o dată, chiar n-ai avut pe nimeni? O zis, mă, acum am amintit, zice, bunicul meu a fost penticostal. Bunicul meu a fost penticostal. Zic, înseamnă că s-a rugat pentru tine și o zis cu siguranță. Iubiții mei, câte vreme cineva se roagă pentru noi, Dumnezeu mai îngăduie motive de cercetare și ocazii de cercetare în dreptul nostru. Aș vrea astăzi să ne unim cu toții, să ne facem o verificare cu toții și să vedem cum stăm cu rugăciunea. Pentru că oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă sunt oamenii care se roagă. Cea mai mare moștenire care poți să o lași copilului tău nu e neapărat casa sau mașina, dar poți să-i lași rugăciunile tale și umblarea ta cu Dumnezeu. Și asta îl va mișca. Eram cu soția undeva, ne-am cazat la un hotel din Oradea, trebuia să rămân la o slujire a doua zi, pe holul hotelului m-a oprit o doamnă. Și-a zis, frate Cristi, 35 de ani s-a rugat mama pentru mine. O mers în mormânt și nu m-a văzut cum m-am întors la Domnul.
dar au zis, n-au putut bulgării de pe mânt să-i acopere rugăciunile. Chiar dacă i-au murit, rugăciunile au rămas. Și Dumnezeu și-a adus aminte de rugăciuni. Și astăzi sunt în pocăință. Și îmi spunea doamna asta din America, oriunde mergi, frate Chris, dacă te aduci aminte, spune mărturia asta, ca să vadă oamenii că rugăciunea este ascultată. Amin. Doi. O a doua calitate, iubiții mei, a oamenilor care locuiesc pe ulița dreaptă, este că sunt vindecați de orbirea spirituală. Fapte capitolul 9 cu 18, Biblia spune, chiar în clipa aceea au căzut de pe ochii lui Saul un fel de solți și el și-a căpătat iarăși vederea. În versetul 8 spune, Saul s-a sculat de la pământ și măcar că ochii erau deschiși, nu vedea nimic. Iubiții mei, există o orbire fizică și eu tare mulți ani de zile am crezut că oamenii care nu văd fizic au problema cea mai mare. Avem la noi la biserică o soră care nu vede nimic. Și într-o zi soțul ei mă așteaptă pe scările bisericii, nu era zi de biserică, dar o știu că vin la consiliere și o zis, frate Cristi, nu te supăra, nu vreau să te umilesc. Dar soția mea care nu vede nimic, care e oarbă, a făcut împreună cu fata niște tăieței. Atunci aveam 7 copii și au zis, mă, s-au gândit că soția ta n-are timp să stea 3 ore pe tăieței acasă. O zis, te simți umilit dacă îți dau un cadou din partea soției mele. Iubiții mei, aia a fost ziua când Dumnezeu mi-a schimbat multe lucruri în minte. O femeie care nu vede fizic, a văzut o nevoie. Și am bază, mi-au și un tir de tăieței, nu e problemă de asta. Dar Dumnezeu a vrut să-mi dea o lecție, că sunt oameni care zic că văd și nu văd. Văd numai când câștigă România, văd numai să bage la aparate, văd numai când se face reducere la țigări, văd când e vorba de o ceva pe OLX, văd când e ofertă la Lidl, văd tot ce e fizic și material. Dar nevoia cuiva ai văzut-o? Nevoia ta ai văzut-o? Uitați ce spune Biblia în Osea 11:3. Să vedeți că există și o vedere spirituală a inimii. Și totuși eu l-am învățat pe Efraim să meargă și l-am ridicat în brațe. Dar n-au văzut că eu îi vindecam. Iubiții mei, spune Dumnezeu despre Efraim ca despre un copil mic. A început să meargă, au căzut jos. În loc să râdă el, în loc să-l las acolo, m-am aplecat, o zis Dumnezeu și l-am învățat să meargă. I-am pregătit fiecare pas, l-am dus în brațe. Și într-o zi Efraim a ajuns mare, nici nu m-a mai băgat în seamă, s-a întors cu spatele la mine și a plecat la afacerile lui, la business-ul lui, la treaba lui. O zis Dumnezeu, am o durere, Efraim e orb. Cum, Doamne, că e orb? Cum spui că e orb? Când văd că face multe lucruri, numai pe la biserică nu dă. E orb că n-a văzut mâna mea, n-a văzut faptul că eu l-am vindecat, eu l-am crescut. Iubiții mei, știți cine e cel care orbește lumea? Diavolul. 2 Corinteni 4:3, și dacă Evanghelia noastră este acoperită, este acoperită pentru cei ce sunt, auziți, altă cale care există, pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeul veacului acestuia ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. După mai mulți ani de la convertire, avea să scrie Pavel în Roman 2:4 ceva despre orbire. Sau disprețuiești tu bogățiile bunătății, îngăduinței și îndelungii lui răbdări? Mi-a zis cineva într-o zi, Domnule, dacă Dumnezeu există, că atunci când în lăjur m-ar trăzni. Și au zis, fac acum cu tine un test. Și zic, nu fă niciun test, că ți-arăt aici ce scrie. De ce Dumnezeu nu trăznește pe ăla care îl înjură, care minte? De ce nu trece pe ăsta tribunal și pe ăsta avocați să nu mai dureze 6 luni până intră ăștia la pușcărie? Să vină Dumnezeu direct cu grinde în adâncer. De ce? Că Dumnezeul nostru e bogat în 3 lucruri. Bunătate, îngăduință și îndelungă răbdare. Iubiții mei, am o bucurie că Dumnezeu nu ne-a trăznit pe nimeni până astăzi. Dacă ar fi să ne cercetăm fiecare, puteam să fim trăzniți, puteam să fim omorâți. Lasă-te, rog, versetul ăsta să vedem ceva extraordinar. Nu vezi tu
O zis Pavel că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință. Pavel vine aici și împarte lumea în două. Oamenii care sorbi, care nu văd bunătatea lui Dumnezeu, care nu văd binecuvântările, care nu văd cadourile pe care Dumnezeu le face. 22.000 de respirații în fiecare zi. 115.000 de bătăi ale inimii în fiecare zi. Nu-i un cadou lucrul ăsta. Nu-i un dar de la Domnul. Și a zis Pavel, dacă ți-ai deschide ochii și ai vedea bunătatea lui Dumnezeu, te-ai pocăi. Dar pentru că n-o vezi, încă mai amâni. Și spui, lasă că o să mai fie și alt botez, o să mai fie și altă dată când Dumnezeu o să-mi vorbească. Iubiții mei, spunea cineva, cine își vede păcatele e mai câștigat decât cel care vede îngeri. Am întâlnit oameni care pe strada lor știau că ăla au divorțat, aia au fugit cu ăla de la patru, aia au făcut avort. Când îi întreb, tatu, cum ești? E spitalul Dumnezeu, zice. Și eu am observat în Biblie, pe măsură ce omul e mai departe de Dumnezeu și mai afundat în păcat, se vede că e mai bun. Și pe măsură ce e mai aproape de Dumnezeu, se vede mai păcătos. O zis apostolul Pavel, dintre toți păcătoși, eu sunt primul. Pavel, dar cum poți să spui asta? În cât ai băgat cuțetul? Câte droguri ai vândut? O zis Pavel, nu-i vorba de asta. Pă cum apropii de farul, de soarele luminos, văd fiecare pată și văd de unde m-a salvat Dumnezeu. Că într-o zi când eram orb, defăimam, împrășteam cu noroi, legam pocăiții și băgam în închisoare, îi vindeam. Acum când Dumnezeu m-a luminat, mi-am dat seama că am făcut greșeli. Spunea Richard Wurmbrand, ani de zile n-am văzut soarele, lumea, florele, zăpada, stelele, niciun om în afară de anchetatorul care mă bătea. 14 ani de închisoare, din care 2 la un subsol unde n-au văzut nimic 2 ani. Dar pot să spun că am văzut cerul deschis, l-am văzut pe Iisus Hristos, am văzut îngerii și am fost fericit acolo. Cum vă explicați că unii în închisoare sunt fericiți și alții în libertate sunt necăjiți? Știți ce face diferența? Vederea. Vederea. Doamne, mai deschide ochii în dimineața aceasta. Ochii aceia ai inimii, ochii aceia ai minții, în care să nu mai zici, mă zici și undeva, măi, zice, eu sunt păcătos, dar nu sunt așa păcătos ca ala care își bate nevastă. Eu nu mă înjur, zice. Eu nu bat, eu nu m-am atins de ea în viață. Iubiții mei, dacă Dumnezeu ne-ar deschide ochii, ne-am vedea fiecare păcatul și în urma păcatului am alergat la Iisus. Doamne, ajută-ne la asta. 3. Ce-a mai făcut Pavel? Hai să vedem ce mai făcut Pavel, ce mai fac oamenii de pe ulița dreaptă, fapte 9:18. După ce și-au căpătat vederea, după ce și-au văzut starea, spune Biblia că s-a sculat și a fost botezat. Iubiții mei, atenție mare, botezul îl facem numai la cei care își văd starea. Eram undeva în afara țării și un bărbat, tot tras de mine, O soția lui, îmi cer iertare, soția lui o zis, frate Chris, dacă vrei să vorbești un pic și cu bărbatul meu, zice, eu am făcut botezul de câțiva ani, dar el nici cum nu vrea, tătă-l bat la cap în fiecare zi, nici cum nu vrea. Zic, uite, avea jumătate de oră, ne întâlnim și vorbim. Și-a venit la mine și-a zis, frate Chris, eu sunt un om bun. Și m-am uitat la el și m-am uitat la nevastă asta și să zică, și am zis așa, nu cumva să faci botezul. S-a uitat la nevastă asta și-a zis, ai văzut, mă? Păstorul vostru m-a zis să nu fac botezul. Am scăpat în sfârșit de cine. Zic, noi botezăm numai pe iarăi, pe ea bun, nu botezăm. Dar eu sunt un om bun, zice. Zic, ai mințit vreodată în viață? Vă zice, dar cine nu minte? Păi înseamnă că ești un om bun și mincinos. Ai furat vreodată în viață? Dar nu există român care să nu fure, zice. Nu există. Zic, ești un om bun și hoț. Mai continui? Eu zic, nu. Zic, sună-mă când te vezi rău. Sper din toată inima că toți cei 19 au avut un moment când s-au văzut că au nevoie de Iisus. Iubiții mei, vreau să subliniez astăzi. Dacă băgăm un mincinos în H2O și îl scoatem afară, scoatem un mincinos ud. Ascultați-mă ce vreau să vă spun astăzi. Vreau să fiu foarte categoric astăzi. Nu vă înșelați, H2O ăsta, apa asta, nu spală de minciună și de invidie și de bârfă și de clevetire și de nimic. Ea e doar un simbol. Știți care e simbolul? Am murit împreună cu Hristos și am fost născut la o viață nouă. Dar ei nu s-au pocăit astăzi. Ei nu au fost vindecați de orbirea spirituală astăzi. Ei au avut un moment lunile trecute, săptămânile trecute, când s-au întâlnit cu Dumnezeu și au zis, Doamne, ai milă de mine păcătosul. Întâlnirea lor din privat a produs schimbarea, care se numește pocăință, transformarea,
sfințirea care urmează. Și acum ei vin în fața voastră și spun în fața bistriței: m-am pocăit. Asta se întâmplă. Dar vreau să vedem ordinea corectă și te rog să-mi pui Fapte, capitolul 2 cu 38. Fapte 2 cu 38. Mă, dacă zicea Boariu un nimeni, un zero, înțelegeai. Dar Sfântul Apostol Petru ne-a spus care-i ordinea. Botezați-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să se pocăiască. Am citit bine? Așa de mult mă bucur când se afișează cuvântul Domnului pe internet, pe ecran, și putem să-l vedem tot. Și pe telefonul avem peste tot. Uitați ce a zis Petru. Pocăiți-vă și fiecare din voi să fie botezat. Pentru că botezul fără pocăință nu are valoare. Iubiții mei, vreau să citesc și Fapte, capitolul 17 cu 30. Admir foarte mult și dați-mi voie să respect foarte mult prietenii care ați venit azi împreună cu noi. Am toată admirația pentru dumneavoastră. Unii dintre voi o să vă zic ce pățiți după masa asta. Mereți acasă și o să vă sune cineva din neamul vostru sau din vecini și o să zic așa: ai fost la pocăiți? Te-am văzut live! O pus camera pe cine? Ce ți-or da pocăiții că ai fost la ei? Și o să încep să o întorc și o să încep să faci, să vezi cum ți-e scus, că de fapt n-ai fost, că n-ai vrut să vii, dar de fapt ai avut o datorie cu nu știu ce nuntă din spate. Hai să vă zic ceva foarte important. Cuvântul pocăință, iubiții mei, a ajuns cel mai urât cuvânt din dicționarul limbii române astăzi. Suntem făcuți sectari în fiecare zi, suntem făcuți pocăiți. Și acum citesc din Fapte 17 cu 30 și dați-mi voie să citesc din Biblia Ortodoxă. Că mi-a spus cineva ieri, zice: ați modificat Biblia, nenorociților, zice. Ați modificat Biblia. Și bineînțeles că mă faceți ce vreți voi. Hai să citesc din Biblia Ortodoxă. Voi vă rog să urmăriți Biblia, nu-i penticostală, e traducerea preotului Cornilescu, care știa 5 limbi cursiv. Și când citea Biblia în 1910-1915, el cu 5 limbi cursiv, cu facultăți, cu studii, de-abia o înțelegea. Și a zis: ce fac românii de rând dacă eu cu 5 limbi de-abia o înțeleg? Și a tradus Biblia pe limbajul uzual, pe limbajul nostru. Citesc din Biblia Ortodoxă. Dar Dumnezeu, trecând cu vederea viacurile neștiinței, vestește acum oamenilor ca toți de pretutindeni să se pocăiască. Îți vine să crezi că și în Biblia catolică, și în aia penticostală, în ghilimele, și în aia ortodoxă, există cuvântul pocăință. Fapte 2 cu 38, o să spuneți: mă, o scăpat, e o greșeală. Nu. Fapte 2 cu 38. Iar Petru a zis către ei: pocăiți-vă și să se boteze fiecare dintre voi în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre și veți primi darul Duhului Sfânt. Așa e că se aseamănă, așa e că n-am făcut modificări foarte mari. Laud pe Domnul că cel mai mare compliment care poți să ți se facă în lumea asta este să zică: te-am văzut la pocăiți. Și următorul compliment cel mai mare să zică: te-ai pocăit și tu! Slăviți să fie Domnul, că așa scrie în Biblie, să mă pocăiesc. Iubiții mei, vreau să spun astăzi apăsat și vreau să fiu foarte direct. Nu există iertare fără pocăință. Acum unii o să zică: frate Cristi, e adevărat, păreri de rău am și eu. Spun sincer, când vând o mașină pe internet, o zic cineva și dau kilometri în spate, îmi pare și mie rău. Dar din banii ăia 100-200 de euro măr la săraș, zice, și... Înțelegi? Să rezolvă, zice! Vă rog să nu confundați pocăința cu părerea de rău. Lui Iuda i-o părut rău și după ce i-o părut rău, mărți direct în iad. Părerea de rău, regretul, este doar o parte a pocăinței. Spunea o soție către soțul ei pe care l-a prins cu minciuna. Soțul s-a cerut iertare și soția a spus niște cuvinte înțelepte. Dacă ți-ai cerut iertare și vrei să te cred, schimbă-ți atitudinea. Că dacă mă minți și mâine și iară spui I'm sorry, n-ai făcut nimic. Înțelegeți? Iubiții mei, pocăință înseamnă: regret păcatele pe care le-am făcut, îmi pare rău de viața murdară pe care am trăit-o, mă întorc cu spatele la păcat, spre Iisus Hristos privesc de astăzi, cer ca El să plătească pentru păcatele mele. De ce? Pentru că păcatele să-L plătească, nu să iartă. Păcătoșe să iartă. Păcatele să-L plătească.
Că dacă nu s-ar plăti păcatele și judecătorii din România ar ierta pe unul care a furat 10.000 de euro, mâine fură tot 10.000 de euro. Dar ai două variante în viața asta. Să plătești tu păcatele la judecată și să mergi în iad, plata păcatului este moartea. Am făcut un calcul. 5 păcate pe zi, ori 70 de ani, 127.000 de păcate. Acum ați înțeles de ce iadul e veșnic. Ridicați moartea la puterea 127.000. Sau ai o altă variantă, să spui: Doamne, mă pocăiesc și te rog frumos, jertfa de la Calvar să o pui în contul păcatelor mele. Și oamenii care fac lucrul ăsta primesc o haină albă, primesc mântuirea și se întâmplă ceva cu ei. Nu mai merg unde au fost înainte. O fată îmbrăcată în alb a vrut să coboare într-o mină împreună cu colegii ei, că mergeau să viziteze o mină care devenise muzeu. Și colegii s-au legat de ea și au zis: nu-i frumos să vii îmbrăcat în alb între cărbuni? Și ea a spus ce spun astăzi toți: n-ai voie să judeci. N-ai voie să judeci. Orice spui, n-ai voie să judeci. Deși noi judecăm în fiecare zi fără să ne dăm seama, nu? Dar e o judecată înțeleaptă, o judecată bună. Și ea s-a uitat la bătrânul miner și a zis: Domnule, cine mă poate opri pe mine să nu mă duc în mină îmbrăcată în alb? Cine are curajul ăsta? Și minerul a zis: nu te poate opri nimeni să cobori în mine îmbrăcată în alb, dar n-ai cum să mai ieși alb de acolo. Și vine Petru și ne spune, legat de cei 19 și legat de noi care ne-am pocăit și apoi ne-am botezat: de aceea se miră ei că nu alergați la același potop de desrâu și vă batjocoresc. Pe toți 10 pe care i-am botezat la noi duminica trecută, i-am băgat în birou, jumătate de oră am stat cu fiecare și la toți le-am îndresat următoarea întrebare: ai pierdut vreun prieten de cât ți-ai schimbat viața? Te-o bajocorit cineva? Au văzut cineva schimbarea? Și au zis: da, frate Cristi. Unii nu mă mai suportă, zic: îmbracă-te repede, zic că te băgam imediat în apă. Dacă unii nu te suportă, dacă alții te înjură, dacă alții te bajocoresc, înseamnă că ești pe drumul cel bun. Amen? Auzi ce spune aici Biblia, Fapte 9 cu 16. Îi voi arăta lui Pavel tot ce trebuie să sufere. Iubiții mei, uitați-vă bine la versetul ăsta. Pentru asta nu se pocăiesc mulți oameni. Că toată viața vor să aibă aplauzele vecinilor, să nu-i jignească nimeni, să nu-i înjure nimeni, să nu-i bajocorească nimeni. Vreau să vă spun astăzi ceva foarte important. Cel care se pocăiește și se botează va suferi pentru Hristos. Mântuirea e gratis, pocăința costă. Dacă pe Iisus Hristos l-au batjocorit, și pe ucenicii lui îl vor batjocori. Dar am o veste bună să vă spun. Prefer 80 de ani, 90 de ani de batjocori și o viață întreagă în prezența lui Dumnezeu, decât 80-90 de ani de aplauze și o viață în iad. Pregătește-te și pregătiți-vă și voi cei 19 să suferiți. Mi-a scris un frate de pe internet după ce a făcut botezul: frate Cristi, de când m-am botezat, zice, nu mai vor să bea cafeaua cu mine ăștia, colegii mei. Zic: mă, dar de ce? Zice: păi până acum furam motorină cu ei de la șeful, zice. Acum le-am spus, eu nu mai fur, gata, zic, m-am botezat, m-am pocăit, nu mai fur. Zic: bea-o singur, că e mai bună, zic. Bea-o singur și slăvit să fie Domnul că nu mai beau cu tine. Înseamnă că ceva s-a schimbat. Înseamnă că nu te-ai uitat numai, te-ai și pocăit. Doamne, ajută-ne să ne pocăim cei care încă nu ne-am pocăit astăzi. 3, 4, au fost 3 botezul. Dar nu se oprește totul la botez. Îmi scria un băiat, frate Cristi, m-am botezat, gata, am terminat cu totul, zice. Acum am făcut și eu botezul, am terminat. Mă, zic, dacă mor pe cruce, ai terminat. Dacă acum în bazin direct în rai mer, ai terminat. Dar n-ai terminat. Că o zice cineva: frate Cristi, de ce spui că am nevoie de Duhul Sfânt și trebuie să-mi duc mântuirea până la capăt cu Duhul Sfânt, că tâlharul pe cruce nu a avut nevoie de Duhul Sfânt? Mă, zic, dacă ești în aer, n-ai nevoie de Duhul Sfânt, dacă ești în aer. Deci dacă direct din aer, din cuie, mergi în cer, n-ai nevoie de Duhul Sfânt. Dacă de aici, din apă, mergi direct în cer, nu mai ai nevoie de Duhul Sfânt. Că aici, în apă, n-ai nici ispite, nici pornografie, nici droguri, n-ai nicio luptă acolo în apă. Dar pentru că nu stai pe cruce, ci cobori în lumea normală în care trăim noi, cu multe ispite, nu se termină totul aici. Pavel, se mai întâmplă ceva cu Pavel, Fapte 9 cu 19. După ce a mâncat, a prins iarăși putere. Putere. Acum, există o putere pe care o dă mâncarea. Dar auziți că mai există un fel de putere. Fapte 9 cu 17. Și să te umpli de Duhul Sfânt. Iubiții mei, lumea în care trăim are mai multe
domenii de putere. Există o putere fizică, oameni care ridică greutăți, oameni care pot să care doi saci de ciment între ei. Există o putere a poziției sociale. Bați 20 de ani la o ușă și vine el cu relații, undeva s-a spus, dă un telefon, s-a deschis ușa. Există o putere emoțională, există o putere materială, există o putere militară. Ce se întâmplă în Israel, ce se întâmplă în Ucraina, sunt niște puteri militare care se confruntă. Vreau să vă spun că din cauza a ceea ce întâmpinăm după botez, cu toți avem nevoie de putere. Cu toți. Au apărut acum și așa de supărat îs mai mulți pe internet care fac ravagii, că mântuirea nu se pierde, frate. Nu se pierde mântuirea. Păi dacă nu se pierde mântuirea, pot să mă duc în discotecă să beau, că... Și i-am spus la unul, mă, ce zici de aia care s-a botezat și a plecat înapoi în lume? A, păi zice, aia nu a fost mântuiți. Păi zice, dacă nu a fost mântuiți, de ce i-am păcălit și i-am botezat? Iubiții mei, dacă domnul Iohannis, care are 6 case, n-am înțeles că n-are copil, presupunem că va înfia un om de sub poduri, un băiat al nimănui, un aurolac, da? Și prin procesul înfierii îl duce la palatul prezidențial. Îi face duș, îi schimbă hainele, îi dă meditații, îi schimbă limbajul, îi schimbă gândirea, îi schimbă anturajul. Vedeți că prin înfiere se schimbă tot. De aia nu cred în pocăițe care zic m-am pocăit. Și tot acolo e la containere ca înainte, nu? Prin înfiere i-o schimba tot. Și vine domnul Iohannis la ProTV și apare cu băiatul ăsta peste tot și spune l-am înfiat. Pot eu să spun că a fost înfiat băiatul ăsta? A fost înfiat. Se vede pe el că a fost înfiat. Am o întrebare. Se poate întoarce băiatul ăsta când vrea înapoi unde a fost? Normal că poate. Asta înseamnă că nu a fost mântuit, că nu a fost salvat, că nu a fost înfiat? Nu. Dar vine Pavel și ne spune să ne ducem mântuirea până la capăt cu frică și cu tremur. În Apocalipsa e plină de versete care spune celui care va birui. Evrei spune, urmăriți cu toții pacea și sfințirea, fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Și atunci, ca să mă păstrez sfânt, ei se vor schimba de hainele astea frumoase peste câteva minute. Însă în sufletul lor va rămâne o haină pe care au primit-o de la Dumnezeu. Eclesiastul 9:8. Hainele să-ți fie albe în orice vreme. Și unde lemnul? Frate Cristi, acum vreți să ne arătați voi nouă că ei nu o să mai greșească în veci? Iubiții mei, la cruce am fost salvați de plata păcatului și am fost salvați, ascultați-mă bine, de puterea păcatului. Dar există încă prezența păcatului. Eu pot să mint când vreau, eu pot să înjur dacă vreau, că nu mai fac pentru că am fost eliberat, că am fost salvat și că am conștientizat iertarea, asta e cu totul altceva. Dar pentru că trăiesc încă în firea pământească, prezența păcatului este în mine. Ascultați-mă însă, ei pentru că au haina albă, când și-o vor păta, spune 1 Ioan 1:9, dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Asta vreau să subliniez, se predică tot mai puțin în bisericile noastre. Nu doar evangelizare, nu doar mântuire, urmează apoi procesul sfințirii. Și în acest proces ai nevoie de putere și Biblia vorbește de cel puțin 4 surse de putere, doar 2 le amintesc. Cuvântul, Biblia, este o mare sursă de putere. Iubiți candidați, mă uit la voi și vă spun ce le-am spus la e-mail, la cei 10 de la noi de la biserică. Mulți fac botezul, puțin rămân lângă Dumnezeu până la capăt. De ce? Pentru că fără cartea asta citită în fiecare zi, studiată, împlinită și apărată, noi nu ne putem lua hrana zilnică. De exemplu, dacă cineva mă înjură, eu nu pot să lupt cu el cu pumnică, nu-mi dă voie Biblia să fac lucrul ăsta. Dar ca să nu rămân afectat de înjurături, de blesteme, de bajocuri, de defăimători, spune Pavel, da? Eu trebuie să fiu umplut de putere ca să fac ce spune Biblia. Rugați-vă pentru cei ce vă prigonesc. Binecuvântați pe cei ce vă blastămă. Ei bine, pentru a avea lucrul ăsta, tu ai nevoie de putere. Și în fiecare zi, la fel cum mâncăm trupește, sufletul se hrănește cu Biblia. Cât de mult timp petreci în fiecare zi să citești Cartea Sfântă. Le-am spus la cei 10 de la biserica noastră, nu vă bucurați doar de botez.
Luați Biblia în fiecare zi, deschideți-o și mâncați din ea, ca să aveți putere. Că niciun cuvânt care vine de la Domnul nu este lipsit de putere. Demonul nu se sperie că Cristi Boariu are facultate, că tu ai studii, că tu conduci BMW. Nu, noi avem de luptat cu niște demoni, nu cu carne și cu sânge. Și avem nevoie de Scriptură. Iisus Hristos a luptat cu Biblia, cu diavolul. Am fost la absolvirea copiilor mei joia cealaltă. Am pierdut un pic noțiunea timpului acum cu evanghelizări, cu nașterea soției, cu mai multe. O reuși copiii în față, fiecare o primi câteva diplome, să fie toți bucuroși, mulțumiți, tot a fost foarte bine. Unul dintre copiii pe care i-am remarcat în școala aceea, la absolvirea aceea, a fost un băiat pe nume Matei. Un băiat așa timid, simpatic, foarte, foarte la locul lui. Clasa a doua. A venit în față și a luat diploma bucuros, a dat o floare la profesor și a mers în bancă, în scaunele care erau în curtea școlii. La 7 zile după absolvire, joia trecută, Matei a făcut accident cu bicicleta, s-a lovit cu capul de un stâlp de beton și a intrat direct în comă. Au început mesajele pe grupuri, profesorii, să ne rugăm, a început mama, ne-a scris mama la ora 3 noaptea, maică-sa, și a zis: Matei e în operație acum și avem nevoie de o minune. Alaltă seară eram cu frații Strugariu cu miros de cer la Tinca. Mă pregăteam să intru la predică la un cămin cultural și primesc un mesaj pe telefon. Mama lui Matei face o poză la Biblia lui Matei și pe Biblie este un semn de carte. Se vedea că e scris cu mâna. Și am întrebat-o, ca să nu spun ceva greșit: Matei a scris semnul ăsta? Au avut Matei timp de Biblie? Păi copiii de clasa a doua au timp de așa ceva? Poți să-mi pui, te rog, Psalmul 121:2. Auziți ce spune Biblia aici? Ajutorul meu este la Domnul, îmi vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Când mi-a trimis poza asta și a pus-o pe grupul cu profesorii, apoi am scris eu, o zis, ne-o transfera la Timișoara, Matei la ATI. Nu știm ce se va întâmpla. Dar aș vrea să se întâmple ce-o scris Matei, aș vrea ca ajutorul ăsta în care Matei speră, aș vrea să nu întârzie, să se întâmple o minune. Și încă așteptăm să se întâmple minune. Iubiții mei, am rămas atât de mișcat de om, de băiatul acesta. Mama lui o răsfoit în Biblie, a avut timp în zilele astea de durere. Că durerea parcă îți face timp să stai în meditație, să gândești la cele spirituale. Și atât de mult m-am bucurat că un băiat de clasa a doua o înțeles că ziua grea, în faliment, în accident, în probleme, o să aibă nevoie de un verset. Și văd oameni în Bistrița și văd oameni în Deva care, avocați, notari, tribunale, probleme, amenințări, că parcă prin astea ne-am putea rezolva problemele. Și Matei a zis, nu, ajutorul meu vine din cuvânt, vine din Biblie, vine de la Iisus Hristos. Cum stai cu Biblia? Cum stai cu cuvântul lui Dumnezeu? Iubiții mei, mai este o sursă de putere pe care vreau să o amintesc. Nu știu câți dintre cei 19 au botezul cu Duhul Sfânt, dar Biblia mea și a dumneavoastră spune în Fapte 1:8, ci voi veți primi o persoană din Dumnezeu care are mai multe calități, dar una dintre cele mai frumoase este care putere. Putere să nu înjur înapoi, putere să nu răspătesc cu aceeași monedă, putere să mă trezesc dimineața la copiii care am să le pun sandwich, să le citesc cum psalm, cu speranța că 1, 2, 3 dintre ei va fi folosit mai târziu de Dumnezeu într-un domeniu sau altul. Că trebuie să formezi casa pe care o ai. Putere să mergi la rugăciune joia, marța, când aveți închinare. Putere să continui să rămâi necompromis la servici. Putere să mergi pe internet și dacă trebuie să cauți un eseu, să rămâi numai la eseu, să n-ajungi și pe alte lucruri. Ai nevoie de putere în fiecare moment. Ai nevoie.
Dar au zis Biblia aici, voi veți primi o putere când? Când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. N-ascultați de cei care vă mint, iubiții mei, pe internet, că nu mai există puterea asta Duhului Sfânt. Păi înseamnă că Petru a mințit când a zis că făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri, până se scrie Biblia toată. Nu, pentru toți, oricât de mare număr îi va chema Domnul. Am nevoie de puterea Duhului Sfânt, amin? De aceea motivez pe cei 19 care n-aveți încă umbrerea cu Duhul Sfânt, pe cei care sunteți în sală. Nu vă mulțumiți cu botezul. Am avut o soră la noi la biserică și mă apropii de ultimul punct. Sora Sanvina. În anul 2013, când m-am mutat de la Deva, de la Arad la Deva, împreună cu soția, pentru slujire, chemați de fratele păstor Ducarnu Cornel, am văzut că sora aceasta mai avea de la Domnul câte un mesaj profetic. O femeie plină de Duhul Sfânt. O femeie, o mamă a 10 copii. Nu-i ușor să fii disponibilă și pentru lucrare, să fii gata să pui și pachet, să speli haine, să calci, sună telefonul, nu știu cine are cauză. În 2013, Dumnezeu îi spune printr-un vas de lucru, te așteaptă 10 vremuri de încercare. Mă, dar parcă tăpăștea ăștia vin, care deja îți prinși în lucrare, tăpăștea ăștia vin parcă încercările mai mari. 10 vremi. Ce gândești 10 zile, ar fi fain să fie 10 zile. Ce gândești 10 săptămâni, mă, 10 luni. Au fost 10 ani. În 2013, sora Sanvina a fost descoperită cu cancer la colon. Timișoara, Deva, Cluj, probleme, cheltuieli. Din când în când o mai întrebam, cum sunteți? Îmi spunea că e bine. Eu încă n-am înțeles cum poate un om cu cancer să zică că e bine, că am întrebat patroni, au 1.000 de euro împrumutați la cineva și au zis că stau foarte rău, că nu vor să dea bani înapoi. Și altul are 1.000 de euro împrumutați, are cancer și spune că e bine. Am vizitat o casă undeva prin 2018, după o operație, după ce i-o tăiat din colon cu păstorul nostru. Nu era deloc ușor, nu era deloc greu, de-abia merea până la bucătărie uneori să-și facă o mâncare. Și de ce s-o legat în toată valea asta a plângerii? Că eroii nu se nasc, eroii se formează. Și nu să ajungem unul la cer fără să trecem prin formare, prin șlefuire. S-o legat de un mesaj în care Domnul i-a spus așa, nu te iau acasă până n-o să-ți vezi toți 10 în apa botezului. Nu te iau acasă. Și s-o legat de asta. Și-o mai trecut un an și s-o mai botezat un copil. Și-o mai trecut un an și alți doi. O scurtez mărturia asta și mă duc direct în 2023, când se împlinesc 10 vremi. Și la începutul anului văd că sora vine la biserică. Vinea foarte greu. Eu zic doctorii, ăsta e ultimul an când mai duci cancerul. Gata, nu mai avem ce să-ți facem, trebuie să te mulțumești cu ideea, anul ăsta pleci. O urca pe scări cu greu. Am văzut-o cum s-a plecat. Avea și un baston. Și m-am gândit în mintea mea, acum n-are cum să spună că mai e bine. Până acum am zis că e bine, că e ok, că ne rugăm. Și m-am dus direct la ea și zic, sora să-mi vină, acum cum sunteți? Nu m-a răspuns la întrebare. Și ce m-a zis? Mai am 2 pe care trebuie să-i văd în apă și apoi plec. Am rămas fără cuvinte. N-am avut ce să mai zic. Măi, să nu te gândești la tine? Să nu te gândești la chinurile tale, la bolile tale? Dă la prun să-ți fie mintea, dă la copii, dă la botez. La câteva zile vine Elisei și Emima, ultimii doi din copiii ei. Frate păstor zice, să ne pui pe listă și pe noi. Vrem să îmbrăcăm o haină albă. Vrem să ne pucăim. Am auzit în ultimele zile înainte de botez că sora Sanvina e pe morfină. Mă zic, nu știu dacă se împlinește lucrarea, nu știu dacă o să vadă. Dar zic, dacă Dumnezeu a vorbit, se va împlini. În ziua botezului nu a putut să vină la biserică. Tot la 5 minute o întorceau de pe o parte pe alta. Morfina greu își mai făcea efectul. Acolo acasă, unde a stat în apartament, cineva i-a pus un telefon, o tabletă, să poată urmări programul. N-am botezat eu atunci, am pus pe alți doi să facă botezul.
Stăteam acolo pe bancă și când a intrat Elisei și mi-am amânat pe botezului, m-am gândit, oare ce simte sora să-mi vine acum? N-am văzut-o, dar am simțit așa în mine că undeva într-un apartament din Deva, trăindu-și ultimele clipe, o femeie plină de putere a ridicat mâna în sus și a zis, am biruit, am câștigat. Nu cancerul a avut ultimul cuvânt, nu doctorii, nu durerea, ci Dumnezeu care mi-a zis că îmi face bucuria asta. O mai trăit 3 săptămâni și o plecat dintre noi. Vă rog frumos, la final să mă așteptați, să mă explicați biologic, să mă explicați chimic sau fizic, sunt gata să vă ascult. Am 3 ore până la următorul botez. Puteți să explicați 10 ani de cancer cu 10 copii de crescuți, de crescut, din punct de vedere biologic? Știți cum pot să explic eu asta? Numai prin Duhul Sfânt, care ne întărește, care ne ridică, care ne dă putere. Iubiții mei, am văzut oameni, e doar măsaua și blastă-mă și înjură. Și altul duce un cancer 10 ani și spune, sunt în mâna lui, un fir de păr din cap nu-mi cade. Pentru asta vreau să vă motivez. Drumul spre cer nu e ușor. Eroii se formează. Dumnezeu pregătește cerul acolo pentru noi și aici ne pregătește pe noi pentru cer. Și nu o să plecăm niciunul din cei 19, nici eu, nici voi. Ascultați-mă. Fără să ajungă Iisus să ia chip în noi. Că de țigări și de băutură te lași în câteva ore. Dumnezeu, ca să scoată evreii din Egipt, i-o trebuie câteva ore într-o noapte. Să scoată Egiptul din evrei, i-o trebuie 40 de ani. Sunt păcate de care te lași în câteva ore, dar sunt stări de nervi, de nemulțumire, de invidie, unde Dumnezeu are de lucru. Spunea Elizabeth Elliot, văduva lui Jim Elliot, nu vei pleca din viața asta până Dumnezeu nu-ți va zdrobi toți idolii care ai. Țăndăr ți-i face. Și când ți-i zdrobește pe toți și formează chipul lui Iisus în tine, o să pleci. Așa se explică de ce cei mai încercați oameni sunt cei mai blânzi, cei mai iubitori, cei mai sfinți. Dar ca să treci cu bine până asta, ai nevoie de putere. Și în ultimul rând, iubiții mei, ce mai fac oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă? Mai fac ceva. Fapte 9:20. Și îndată, Pavel a început să facă un lucru la care Dumnezeu l-a chemat. Și îndată a început să propovăduiască în sinagogi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Iubiți tineri din cei 19 pe care vă botezați, iubiți frați și surori care deja ne-am botezat, vreau să vă spun că în Biserica Pentecostală nu se dă ajutor de șomaj. Spiritual vorbesc, statul mai oferă. Dar noi păstorii nu dăm ajutor de șomaj. Pentru că slujirea lui Dumnezeu nu se termină niciodată. Noi totdeauna mai avem ceva de făcut. Spunea cineva, unii creștini nu fac nimic, dar nu există niciun creștin care să n-aibă nimic de făcut. Ți-ai identificat chemarea. Dumnezeu are foarte multe lucruri. Este un lucru pe care Dumnezeu nu-l are. Gură de carne, ca și noi. De aceea El vrea să se folosească de cei care fac botezul astăzi, pentru aia nu-i duce în cer acum. Din două motive, că unu, trebuie să-i sfințească, să-i șlefuiască și doi, vrea să-i folosească. Adică iertat, transformat, folosit. Nu te oprești numai, am fost iertat. Nu, nu, trebuie să fii transformat. După ce ai fost transformat, te poate folosi Dumnezeu. Și unii dintre noi predicăm Evanghelia la fabrică, alții cu o plasă în mână la un spital, vizităm pe cineva. Au împărțit frații de la miros de cer zilele trecute 12.000 de pui. Și o femeie din Vaslui s-a uitat cu lacrimi în ochi, cu pui în mână. Și a zis, cine v-a trimis la mine? Că de 20 de ani nu mi-a deschis nimeni ușa. Nu pui eu marcat-o pe femeia asta, ci faptul că cineva i-a deschis ușa. Cine v-a trimis la mine? Și cine a trimis? Dumnezeu.
Am fost bolnav și ați venit să mă vedeți. Am fost în temniță și ați venit pe la mine. Am fost gol și m-ați îmbrăcat. Am primit zilele trecute într-o foaie albă pe afară, dar scrisă pe dinăuntru, împăturat, 100 de euro și au zis, dă-i la cineva care are nevoie. M-am dus acasă, am desfăcut foaia, am văzut 100 de euro. Știți ce scria pe foaie? Ciroză hepatică în stadiu avansat. Iubiții mei, am pufnit în plâns. Femeia asta putea cu 100 de euro să mai încerce o analiză, o variantă. Putea să zică păstorii să se ocupe, să se gândească la mine, că eu-s bolnavă, ei sănătoși. Dacă gândea așa, nu putea să o judece nimeni. Dar ea a înțeles ceva. Mai am o oportunitate să slujească. Mai pot să fac o faptă bună. Auziți, fapte 14 cu 3. Totuși au rămas destul de multă vreme în Iconia și vorbeau cu îndrăzneală în Domnul, care adeverea cuvântul privitor la harul său și îngăduia să se facă minuni și semne prin mâinile lor. Dumnezeu vrea să te folosească. Ai mâini binecuvântate. Ai picioare binecuvântate. Să te uiți în jur și să vezi cum poți să ajung cu Evanghelia la cel de lângă mine. Știu să fac un short pe Instagram, fac un short. Știu să fac un reel, fac un reel. Știu să fac sarmale. 60 și ceva de femei au făcut sarmale peste 15.000 zilele trecute la o familie din Arad acasă. Eram la familia aia acasă, am tras perdeaua și am lăcrimat. Ce le-a motivat pe 65 de surori, 70 de surori? Multe dintre ele cu o casă de copii care au tras mult în viața asta. Pentru că zic că să mai facă și alții. Ce le-a motivat? Știți ce? O știu că sarmalele alea măr la orfani, văduve, săraci, familii cu mulți copii și azile de bătrâni. Poate nu poți să fii în comitet, nu poți să fii dirijor. Vezi ce poți să faci. Prin mâinile tale, prin viața ta, prin umblarea ta, Dumnezeu vrea să te folosească spre mântuirea altora. Prin toiagul lui Moise, Dumnezeu a despărțit Marea Roșie, prin Gedeon a izbăvit pe Israel de madianiți, prin David a fost învins Goliat, prin Maria Dumnezeu l-a trimis pe Iisus în lumea noastră, prin Tabita, prin acele din mâinile Tabitei, Dumnezeu a binecuvântat cu haine pe sărași, prin George Mueller, Dumnezeu a hrănit 10.000 de orfani, prin Hudson Taylor, Evanghelia a ajuns la 10.000 de chinezi, prin David Livingstone, Africa a auzit de mântuire. Iubiții mei, îngerii nu vor predica Evanghelia în locul nostru, nici arhanghelii nu vor înfia orfani, serafimii nu vor face cadouri pentru copiii apărâți. Se caută mame prin care Dumnezeu să mai trimite copii pe pământ, se caută tați care să mai mijlocească și să mai călăuzească familii spre cer, se caută profeți prin care Dumnezeu să mai vorbească, se caută tineri și tinere care în loc de fitness și sală să mai crape lemne. La cei în vârstă, să mai ducă o plasă de alimente. Ești gata de astăzi să te muți pe ulița dreaptă? Nu știu câți dintre voi sunteți la primul punct, la al doilea, la al treilea, la al patrulea sau al cincelea. Dar vreau să vă spun și cu asta închei, mai este apă. Ce mă împiedică să fiu botezat? Mai este vreo piedică care o ai? Aș vrea pentru cei care fac botezul, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Ei pornesc pe un drum. Și spunea Dumnezeu despre, Biblia despre Avram, că nu știa unde merge, dar știa cu cine merge. Mă rog ca Domnul să fie cu ei. Aș vrea ca Biserica Emanuel și bisericile din care ei fac parte să fie binecuvântați prin mărturia lor. Și când cineva va vrea să-L caute pe Domnul, să-L găsească prin viețile lor și prin viețile noastre. Mă rog Dumnezeu să binecuvinteze întreaga asistență, să mai împartă haine albe, să mai împartă haine ale mântuirii și să nu uitați că pe ulița dreaptă mai sunt locuri. Poftiți, Domnul să vă binecuvinteze. Amin.